Salutare! În acest clip voi face o prezentare a site-ului Redat. Atunci când vei intra pe site, vei fi întâmpinat de pagina de login. În cazul în care nu ai cont, îți poți face unul. Eu am deja un cont, așa că o să intru cu el. În momentul în care îți vei face cont, vei fi redirecționat către pagina de topics, unde îți vei putea alege topicele dorite. Mai jos vei avea o listă cu toate topicele disponibile și poți adăuga după preferință și le poți șterge de asemenea. După ce ai selectat topicele dorite, poți începe navigarea. Pe pagina de Home vei avea o statistică generală care reprezintă top cele mai votate subreddituri și poți descărca această imagine în format SVG. În continuare, vei avea o listă cu toate topicele alese, iar pentru fiecare topic vei avea statistici. Vei avea 3 tipuri de statistici pe care le poți descărca fie în format SVG, fie în format CSV. Și vei avea și top postări din acel subreddit și le poți deschide. De asemenea, vei avea și un buton de Open care te va duce la subredditul asociat. Și ca un mic adaos, vei avea un clopoțel de notificare care se va activa atunci când numărul de comentarii se schimbă. De exemplu, dacă dăm mai jos, ar trebui să apară, iar dacă nu, va trebui să aștepți puțin până se modifică. Aceste statistici se modifică în timp real. În continuare, îți poți schimba datele utilizatorului și aspectul paginii. Mai întâi, la general, îți poți modifica datele utilizatorului și ca să modifici orice, va trebui să introduci vechea parolă. De asemenea, îți poți modifica topicele și le poți șterge și adăuga, similar ca pagina precedentă. Iar la Appearance poți să schimbi tema din Light Theme în Dark Theme. De asemenea, vei avea și o documentație care cuprinde aspecte importante ale site-ului. Și un mic ghid despre cum se poate folosi site-ul. Iar în cazul în care ești administrator, ai acces la pagina de admin și poți avea controlul asupra utilizatorilor sau asupra topicelor. La utilizator poți căuta după username. De exemplu, dacă introduc L și dau search, îmi vor apărea toți utilizatorii care au un nume un L. Momentan este un singur utilizator și de aceea mi apare unul singur. Iar dacă vrei să fii mai explicit, poți să introduci mai multe caractere și îți vor apărea, iar în cazul în care nu este găsit, no users found, îți va apărea. Similar la topice, aici vei avea lista cu toate topicele și poți adăuga, de exemplu, ACDF, să zicem, și a apărut și îl poți șterge de asemenea. Și ai și un link care te va duce către subredditul respectiv. Și cam asta a fost cu prezentarea. Mulțumesc pentru atenție.